Te salut! Bine ai venit la podcastul NLP Integrativ. Ne bucurăm că ne asculți și știm că ești curios să afli mai multe. Poate vrei să afli despre ce este programarea neurolingvistică sau poate ești pasionat de mintea umană sau pur și simplu vrei să crești în viața ta și nu știi de unde să începi. Sau poate doar ți-e dor de NLP Integrativ. Ai venit la locul și la momentul potrivit pentru că îți vom oferi tehnici, concepte, metode care să te susțină în nevoile tale actuale. Bună ziua! Bine ați venit la un nou episod din podcastul NLP Integrativ. Astăzi o avem invitată pe Anca Văduva și vom discuta, așa cum ne-ați rugat în particular, cum ne-a sugerat să abordăm, despre cupluri. Vom discuta ce este un cuplu, cum este să ai o relație de cuplu sănătoasă și ce faci în cuplu atunci când apar diferite conflicte sau situații mai greu gestionabile. Bună, Anca! Bine ai venit! Bună, Victor! Mă bucur să fim din nou aici și să discutăm despre acest subiect suculent și delicios, și anume viața de cuplu. Într-adevăr, este o temă foarte complexă și amplă, însă odată ce stăpânim câteva elemente de bază, lucrurile devin foarte simple și ușoare din punctul meu de vedere. Pentru început, aș vrea să povestim puțin ce înseamnă o relație de cuplu. Până să ajungem la una sănătoasă și până să trecem prin conflicte, să vedem ce înseamnă viața de cuplu. Pentru că de multe ori oamenii își stabilesc sau cumva cred că o viață de cuplu înseamnă ce vedem prin filmele americane cu happy end, unde au trăit fericiți până la adânci bătrâneți, lucrurile sunt frumoase și este suficient să ne îndrăgostim, este suficient să avem o partidă de sex bună, pentru că în felul acesta ne garantăm o viață fericită de cuplu. Ei, însă lucrurile nu stau tocmai așa. Într-adevăr, chimia inițială dintre două persoane rămâne acolo la stadiul primei etape a relației, pentru că prima etapă a unei relații este partea de îndrăgostire, etapa în care suntem atrași ca un magnet de celălalt și lucrurile vin de la sine, toate lucrurile sunt frumoase, tot ce spune celălalt este minunat, e perfect, e visul unei nopți de vară. Etapa roz cu fluturași în stomac. Exact. Doar că, după cum bine știm, fluturii trăiesc o zi sau câteva ore, depinde de specie, așa și etapa asta de îndrăgostire durează o perioadă limitată. Acum, ultimele studii spun că durează între 3 luni și 2 ani de zile. După etapa asta vine etapa de diferențiere, adică fiecare vrea să se întoarcă la omul și starea ce o avea înainte de a începe etapa de îndrăgostire. Vreau să fiu eu cu mine, vreau să am timpul meu, vreau să mă mai văd și eu cu prietenii mei. Dacă în etapa de îndrăgostire stăm unul lângă celălalt, vrem să facem totul împreună, să gătim împreună, să ieșim să cumpărăm o pâine împreună, să fim în permanență lipiți. În perioada de diferențiere simțim nevoia să facem lucrurile pe cont propriu, să-mi desfășor viața ca și când tu n-ai fi. Ideea este că etapa asta de îndrăgostire nu se finalizează în același timp pentru ambii parteneri. La unul poate se finalizează după 6 luni și celălalt încă mai este în etapa de îndrăgostire. Primul partener a trecut în etapa a doua, primul a rămas în prima și încep să apară aceste mici conflicte, încep să apară mici diferențe în dinamica de cuplu. Păi eu vreau să stăm împreună non-stop, cum am stat până acum, și tu dintr-o dată vrei să te întâlnești cu prietenii tăi. Dar de ce faci asta? Nu mă mai iubești? Am greșit cu ceva? Sau apare acea replică faimoasă, nu mai ești persoana de care m-am îndrăgostit. Așa, nu mai ești tu acela. Ce ai făcut? Ai fost în campanie electorală și acum de fapt îmi arăți adevăratul tu. Însă este necesar să știm că e o etapă firească și dacă unul dintre parteneri intră în această etapă înaintea mea, nu înseamnă că nu mai simte nimic pentru mine, ci simte nevoia de a petrece și timp cu sine și cu nevoile, hobby-urile, pasiunile personale. În același timp, dacă eu am intrat în etapa de diferențiere înaintea partenerului meu, să-i comunic și să-i transmit că în continuare sunt aceeași persoană, îl iubesc la fel de mult, trăirile mele pentru celălalt nu s-au schimbat,
doar că au apărut și alte nevoi. Nu s-au șters cele dinainte, nu vreau să te scot pe tine din viața mea, ci a mai apărut încă ceva. Mai vreau să stau și singur la o cafea să citesc o carte, nu cu tine de mână. Și cunoscând aceste prime 2 etape, îmi dau voie să nu mai am așteptări eronate de la ce înseamnă o relație. Și mai departe mă feresc pe mine de tot felul de scenarii extreme în care celălalt nu mă mai iubește, hai să văd ce pot să fac. Mă feresc pe mine de posesivitate și gelozie și stări ce poate mă ajută acum de aceste informații să le gestionez altfel. Și apoi îmi dau voie să merg în următoarea etapă a relației și cumva ultima etapă ce durează până la adânci bătrâneți, și anume perioada de fuziune, etapa de fuziune în care îmi dau voie să-l iubesc pe celălalt, să simt în continuare atracția către celălalt și în același timp să îmi dau voie să trăiesc timpul cu mine și să-i dau voie celuilalt să-și vadă de viața sa. Pentru că asta înseamnă o viață de cuplu, înseamnă o parte din mine este pusă în relație, o parte din tine este pusă în relație și în același timp mai rămâne o bucată din mine care e doar a mea și mai rămâne o bucată din tine care este doar a ta. Și în felul acesta creăm un dans, în felul acesta creăm această relație de cuplu ce o putem numi sănătoasă. Pentru că o relație de cuplu sănătoasă înseamnă că sunt și aici pentru tine, pentru relația noastră și sunt aici și pentru mine. Și în același timp să-i dau voie și celuilalt să aibă această libertate și această flexibilitate de a-și trăi propriile nevoi. Deci cumva începem o relație de cupluri la extreme. Întâi dorim să stăm doar împreună pentru a ne cunoaște mai bine, după dorim să fim cât mai independenți în a reveni la pasiunile și plăcerile noastre și acum că am trăit cele 2 extremități, să cădem de comun acord, să ajungem la un punct comun, un numitor comun în care suntem și împreună, dar avem și timp pentru pasiunile noastre. Exact. Și dacă e să ne gândim la asta, acum ajungem la jumătate. În a 3-a etapă ajungem la jumătate după ce am testat extremele. Am fost și acolo. Acum știm unde e jumătatea. Pot și așa și așa. Sunt aici și mă joc. Și nu doar eu cu mine, nu doar eu în mine să recunosc asta, și în celălalt să recunosc asta. Apoi totul se reduce mai departe la negocieri. Poate cuvântul negociere duce cu gândul la ceva business, la ceva rigid sau formal. Însă, într-o relație de cuplu este nevoie să creezi această negociere pentru a îi mări durata de viață și pentru a-mi permite mie să-l cunosc pe celălalt, astfel încât ceea ce avem între noi să fie sănătos. Cumva să negociem acel punct comun. Pentru că punctul comun nu este așa ușor de aflat, nu facem media aritmetică din cele 2 extreme și găsim mijlocul, pentru că o persoană poate vrea mai mult timp petrecut împreună, altă persoană vrea mai mult timp petrecut singur. Și cumva cred că negocierea se referă la găsirea unui punct comun în care ambele persoane să fie mulțumite de compromisul la care s-a ajuns, în care se petreacă suficient timp împreună și suficient timp separat, care de multe ori e greu de ajuns la un compromis. Da, știu că în teorie și pe hârtie sună simplu, însă în practică mai sunt și alte aspecte. Uite, spre exemplu, perioada. Poate ajungem la un numitor comun și stăm 3 ore pe săptămână împreună, apoi restul timpului liber este pe persoană fizică. Însă când vrem acele 3 ore? Că uite, eu le vreau azi, tu spui că nu ai chef azi și tu vrei în weekend. Și avem nevoie de negociere în continuare, astfel încât să găsim și perioada optimă pentru amândoi. Și uite, mi-amintesc acum o situație din relația mea de cuplu în perioada stării de urgență, când eram în casă. El simțea nevoia să fim în contact unul cu celălalt. Tot timpul liber, dacă toți suntem închiși între 4 pereți, hai să desfășurăm activități împreună. Și la un moment dat eu simțeam nevoia, ok, bun, acum mai vreau și timp pentru mine. Am stat împreună, dar hai și fiecare acum în camera lui și își face treaba lui.
Și el zicea, da, ok, bun, înțeleg, te las pe tine liniștit acum să-ți faci treaba ta. Și după o jumătate de oră l-auzeam la ușă cum bate și mă întreabă, vrei un ceai? Îmi fac un ceai, vrei și tu? Nu, mulțumesc. Cu zâmbetul pe buze și frumos. După altă jumătate de oră m-a scris, scot niște biscuiți, vrei? Ai poftă de biscuiți? Nu, mulțumesc. După 15 minute, eu mă gândesc să mă duc să mă plimb puțin în jurul blocului. Tu vrei să mergi? Nu, mulțumesc. Lasă-mă, ce nu înțelegi? Și în situații de genul acesta avem nevoie să comunicăm cu celălalt. Dar cum comunicăm? Pentru că mintea noastră caută și gândește, analizează lucrurile ce se întâmplă într-un discurs foarte lung. Folosim multe cuvinte acolo în gândurile noastre când analizăm ceva, când luăm decizii, însă numărul de cuvinte ce le scoatem pe gură este mult mai mic. Pentru că mintea, în fiecare moment și în fiecare clipă, caută să sumarizeze toate ideile din gândurile noastre, astfel încât să le exprime în cuvinte către un interlocutor. Și în momentul în care mintea simplifică și sumarizează ideile din capul nostru, pierde elemente, le transformă, le simplifică cum consideră ea că este mai ușor de înțeles și mai relevant pentru interlocutor. Dar în același timp poate pierde și elemente ce ar fi importante de cunoscut de celălalt. De aceea e foarte important să transmit tot ce gândesc. Sau bine, tot ce gândesc poate nu avem timp fizic să transmitem tot ce e în capul nostru, dar am nevoie să transmit toate elementele importante pentru mine. Și în exemplul meu, bun, ce putem să facem? Păi pe direcția unui conflict, sigur, ridica tonul, dar nu ți-am spus să mă lași o oră, 2 ore și ai zis că da, acum ce faci? Iar te bagi, iar vii ca de fiecare dată și nu. Știm și reacția celuilalt. Fie se apără și zice, da, îmi pare rău, dar n-am știut, că eu am venit cu cea mai bună intenție și m-am gândit la tine pentru că te iubesc. De ce reacționezi așa? Nu mă iubești? Nu-ți mai pasă? Sau reacția de apărare. Iar țipi, că de fiecare dată când mă gândesc la tine tu țipi și ești nemulțumită și tot timpul ești critică și. Știind că pe drumul acesta nu o să ajung la un rezultat în ritmul negocierii, îmi dau voie să exprim celuilalt care e dorința mea. Încă o dată, uite, eu acum am nevoie de acest timp pentru mine, știu că și tu vrei să fii aici sau poate tu ai nevoie să petrecem mai mult timp împreună, dar e foarte important pentru mine ca în astea 2 ore să nu mai bați la ușă, să nu te aud că mă contactezi, nici prin mesaj, că și pe asta cu mesajele am întâmpinat odată, nu mai bătea la ușă, îmi trimitea mesaj. Vrei nu știu ce. Niciun mesaj nu există. E ca și când aș fi plecată. Și mai departe să mă asigur că înțeleg și ce vrea celălalt să transmită. Iar NLP vine cu un concept foarte drag mie și anume metamodelul. Un concept ce încurajează să ne folosim de întrebări astfel încât să aflăm ce este în mintea celuilalt. Pentru că nu e suficient să primesc doar cuvintele și să ascult doar cuvintele ce le transmite partenerul sau partenera mea. Am nevoie să înțeleg ce se întâmplă în mintea celuilalt. Cum spuneam mai devreme, cuvintele sunt sumarul, sunt rezultatul, concluziile a ce se întâmplă în minte. Iar adresând întrebări, aflu tot ce e acolo, în căpșorul celuilalt. Și uite, tu când faci asta, când tot vii și bați la ușă, ce ai tu nevoie de fapt? Ce vrei de fapt? Și în felul acesta îi dau posibilitatea celuilalt să-mi transmită tot ce are de transmis. Păi uite, de fapt aveam nevoie de tine că mi s-a întâmplat o situație și voiam să discut cu tine. Și mă foloseam de momentul acesta cu ceiuțul să vin lângă tine să povestim. Ideea este că avem nevoie să știm că celălalt este bine intenționat, este aceeași persoană de care ne-am îndrăgostit, doar că lucrurile se întâmplă diferit sau nu diferit, mai complex în mintea sa față de cuvintele ce le primim în discuții.
iar aceste întrebări nu vin decât să clarifice și să facă lucrurile mai simple și mai ușoare în negocierile ce le tot purtăm unii cu ceilalți. Și de asemenea sunt de părere că un punct cu care trebuie să rămână ascultătorii noștri este că este până la urmă un drum cu denivelări și un drum destul de lung. Nu trebuie să renunțe din prima, ci trebuie să persevereze dacă doresc să rămână în acea relație, pentru că ajungerea la punctul comun nu este un lucru de o zi, două, ci este destul de mult încercare și eșec până când găsim exact acel punct perfect de echilibru în care să conviețuim amândoi. Exact, exact. Și da, foarte bine spus, cu un drum cu denivelări, pentru că poate ajungem la un punct comun, dar luna viitoare nu va mai fi acela punctul comun. Pentru că dacă ar fi să ne imaginăm că asta este relația și aici au fost capetele, aici îndrăgostiți, aici fiecare în etapa lui de diferențiere, am ajuns după la un punct comun, aici la jumătate, poate la celălalt se schimbă ceva. Poate în interiorul unei persoane se schimbă ceva, apar noi dorințe, apar noi nevoi, apar alte elemente ce eu nu le cunosc și punctul de echilibru, punctul central se schimbă. De aceea e important să nu mă aștept ca celălalt o să rămână omul ce este astăzi și peste 20 de ani. Și acest drum pe care o să-l parcurgem împreună în următorii ani, să mă aștept că nu o să fie unul perfect și că odată ce am rezolvat ceva, va fi pentru totdeauna. Și ce aș dori să mai întreb, până când ajungem la partea de cupluri, sunt persoane care cumva ori se aruncă în cupluri nepotrivite prea devreme și nu găsesc acel punct comun niciodată și cumva își fac mulți parteneri în timp scurt de timp și cumva își pierd iluzia asta de a rămâne cu cineva până la adânci bătrânețe, sau persoane care dimpotrivă nu doresc să ajungă niciun cuplu, cumva au standardele foarte ridicate și îl caută pe acel făt frumos sau Elena Constanțeana din povești, au acel template foarte bine înrădăcinat în inconștientul lor și până când nu găsesc acea persoană perfectă, nu doresc să dea o șansă nimănui. Cum facem în cele două cazuri? Da, foarte bună întrebarea, pentru că, într-adevăr, în rândul cursanților noștri întâlnim des aceste situații, pentru că nu ne cunoaștem pe sine. Nu știu exact ce vreau eu, ce îmi doresc eu de la un bărbat sau de la o femeie într-o relație. Cum îmi doresc să fie relația dintre noi doi și ce pot eu să ofer în această relație. Ci plec la drum cu ideea că e suficient să arate bine, dacă este vorba de ea să aibă picioare lungi și talie de viespe, e în regulă, după care dacă este un el să fie nu știu cum și nu știu cum și în regulă. Însă nu stau să verific în detaliu ce vreau eu pentru mine în relația cu celălalt. Și primul lucru pe care l-am de făcut ca persoană care fie intru des în relații ce eșuează sau stau și l-aștept pe făt frumos, bun, să îmi fac un desfășurător, să verific în interiorul meu ce am eu nevoie, ce am eu nevoie într-o relație, ce fel de persoană să fie omul de lângă mine și asta cât mai în detaliu. Nu sunt suficiente 2-3 caracteristici, nu, am nevoie să-mi detaliez și nevoile mele interioare și cum să fie și persoana de lângă mine. Pentru că în felul acesta mă feresc de toate relațiile pasagere și aparent nepotrivite după câteva săptămâni sau câteva luni. În felul acesta îmi clarific ok ce-i pentru mine. Și în viitor pot să clarific de la bun început, ok, uite, persoana aceasta din lista mea are 5 puncte care îmi corespund, dar restul de 11 nu. Ce fac? Pot să merg așa mai departe sau nu? Păi cred că aici este foarte important să le ai și în ordine exact ce valori ți se par cele mai importante, fără de care tu nu poți să trăiești cu acel partener, și niște valori care sunt ca un fel de nice to have, adică dacă le are e bine, e un plus, dacă nu le are, nu e un capăt de țară. Exact, pot trăi cu asta.
Și important este să verific cu acea persoană dacă pot trăi mai departe într-o relație pe termen lung cu acel om. Dacă răspunsul este, păi da, uite, pot, dar să se schimbe chestia asta de aici, păi atunci înseamnă că nu pot. Să-mi răspund sincer dacă pot să rămân lângă acea persoană fix așa cum este. Pentru că de multe ori se întâmplă și asta. Lasă-l că e ok, 90% e în regulă, dar e un 10% și lasă că-l schimb eu. Mai ales că am participat la cursuri de dezvoltare personală, știu cum să fac asta. Și plecând cu aceste așteptări de la bun început, plec pe un teren dezechilibrat. Nu plec pe un teren sincer și onest și sănătos. Plec de la niște așteptări ce sunt șanse foarte mari să nu se îndeplinească. E posibil ca celălalt să nu se schimbe sau e posibil să se schimbe. Dar nu pot să plec de la ceva ireal și să mă aștept că voi construi ceva sănătos. De aceea, întrebarea sănătoasă la început de drum este, ok, pot să merg până la capăt cu omul acesta, cu tot ce are, cu toate plusurile și minusurile? Dacă da, ok, drum deschis. Dacă este un nu, atunci pot să merg să comunic cu celălalt, pot să-i transmit celuilalt. Nu, băi, vezi că nu-mi place la tine lucrul acesta, ia fă bine și îl schimbă dacă vrei să mai rămân pe aici. Nu, uite, mie mi-ar plăcea să fie lucrurile în felul acesta. Tu crezi că ai putea sau e ceva ce putem să facem diferit astfel încât să fim mulțumiți împreună? Nu să plec de acolo și nici să nu-l anunț pe celălalt. Iarăși mi-amintesc de o fostă cursantă care spunea că da, suntem într-o relație de 2 ani de zile, dar mie nu-mi place că are, nu mai știu cu cât, 13-16 ani mai mult decât mine și diferența asta de vârstă nu-mi place și nu, o să terminăm relația. Și zic, bun, dar cu ce anume nu-ți place la diferența de vârstă? Păi modul în care arată. Că pielea a început să se lase și nu îmi place și nici sport nu face. Și zic, bun, doar atât? Da, doar atât. Bun, păi și atunci ai discutat cu el. Poate și el ar fi deschis să ia niște măsuri, să înceapă să facă sport, să aibă grijă mai multă de corpul lui. Nu, păi dar cum să-i spun? Păi nu-i spun, bă, tataie, ești bătrân? Hai să vedem. Uite, mi-ar plăcea să mergem împreună la sală, mi-ar plăcea să facem sport împreună, că pentru mine e importantă sănătatea și corpul și. Ca să sumarizăm pentru ascultătorii noștri, observ că tema recurentă pentru toate situațiile este comunicarea. Să ai o comunicare cinstită și eficientă atât tu cu tine însuți, ca să spui exact ceea ce dorești tu să faci, cinstit, onest, fără să vii cu pretexte sau cumva să te ascunzi tu de tine, cât și față de celălalt, cumva să îi spui exact unde sunteți, ce dorești tu de la relație și să cumva să conveniți că unde sunteți și cum puteți să ajungeți la acel punct comun este ce își doresc ambele părți. Cumva cinstit din start, fără încercarea de a manipula acel drum cu denivelări, pentru că acela va exista indiferent și știind că trebuie să perseverați amândoi și că vă înhămați amândoi la drum pentru a ajunge acolo. Exact. Și uite, acum îmi amintesc de alt exemplu al unei foste cursante și anume ea când dorea ca el să se implice în activitățile casnice, nu-i cerea asta direct. Uite, iubi, mi-ar plăcea să mă ajuți când facem curățenie în casă. Și mai departe negociem când, cum și ce task-uri distribuim unuia și altuia. Ci ea se începea să facă curățenie prin casă și se aștepta ca el, când o să o vadă, să vină să o ajute. Hai, iubita mea, hai să vin să te ajut, să facem asta împreună. Evident că dorința lui nu era asta, el nu a venit vreodată să o întrebe și ea se supăra. Se înfuria că, uite, nu mă ajută, nu-i pasă, nu se implică, nu vrea să avem activități împreună. Și după ce termina curățenia, era supărată. El nu înțelegea ce s-a întâmplat. Ea, lasă-mă, că nu am nimic, că așa faci de fiecare dată. El se uita cu ochii mari și nu spunea nimic. Stăteau supărați 2 zile, după care se împăcau și lucrurile mergeau mai departe până la următoarea tură de curățenie. Și ce facem în astfel de situații în care eu îmi doresc ceva de la partener, dar manipulez, caut să manipulez și nu spun direct. Facem curățenie cât mai rar ca să ne certăm cât mai rar. Și
în momentul, după 20 de ani de praf în casă, o să mă duc la iubi și o să-i spun, uite, mi-ar plăcea să facem curățenie împreună, pentru că, nu știu, poate mie nu-mi place, sau mi se pare greu, sau mi se pare mai frumos să facem împreună, sau mi se pare mai eficient să facem împreună. Să-i comunic deschis și clar și onest, fără dorință de a intra într-un triunghi al dramei sau de a-l persecuta pe celălalt, ci pur și simplu, uite, asta vreau, cum putem să facem astfel încât să facem curățenie împreună? Poate el o să spună, dar mie nu-mi place, e o prostie. Păi bun, dar tot trebuie să facem puțină curățenie prin casă. Hai să vedem cum soluționăm. Și poate vă angajați o persoană care să vină să facă asta. Sau poate, uite, pot să aspir eu și tu să faci restul. Dar avem nevoie să comunicăm dorințele noastre sincer, onest și deschis, exact așa cum sunt ele, nu cu critică, nu cu reproșuri, nu cu o poziție de victimă sau dintr-o poziție de victimă sau una de persecutor, ci scurt, simplu și onest, pentru că în felul acesta drumul acela cu denivelări o să fie mult mai ușor de parcurs și cumva ne punem un echipament de protecție al corpului nostru pe acel drum cu denivelări. Dacă ne ducem în jocuri, în triunghiul dramei, în reproșuri, în critică și așa mai departe, nu facem decât să ne dăm cu fundul de acel drum cu denivelări și poate după spunem că viața este grea, bărbații, femeile sunt nu știu cum, o relație este grea sau nu e pentru mine sau. Ci simplu, scurt și ușor și desigur să avem în vedere în permanență că aceasta este direcția relațiilor. Dacă suntem la început de relație, să știm că suntem într-o perioadă de îndrăgostire și urmează una de diferențiere și apoi numitorul comun. Să nu ne speriem pe parcurs, ci așa funcționează lucrurile pe această planetă de milioane de ani. Și acum, slavă Domnului că avem cercetătorii și psihologii care au reușit să ajungă la aceste concluzii și avem și noi acces la ele. În special în zilele noastre, când cumva despărțirile sunt mult mai comune decât erau odată, când cumva părinții noștri rămâneau împreună mai mult din prisma societății și a culturii din acel moment. Că odată căsătorit, erai privit în anumit fel să divorțezi și își duceau relația lor defectuoasă mulți ani de zile, chiar mureau în acea relație, în loc să încerce să schimbe ceva. Dar astăzi suntem toți mai emancipați și preferăm de multe ori, în loc să muncim la relație, ci să încercăm să schimbăm persoana cu altcineva, sperând că tura viitoare vom da de acel făt frumos, de acea Ileana Consânzeana, și totul se va regla de la sine. Dar nu este cazul. Da, așa este. Și uite, acum mi-a ridicat la fileu alt subiect cu despărțirile. Când ne despărțim, cum ne despărțim și în cât timp ne vindecăm după o despărțire, în cât timp ne reglăm emoțional. Și poate data viitoare sau într-un alt episod o să discutăm puțin și despre acest subiect care este la fel de suculent precum cel al relațiilor. Ca să sumarizăm pentru ascultătorii noștri, tema recurentă care se poate observa pe parcursul acestui podcast ca fiind remediu pentru fiecare situație este comunicarea. Să ai o comunicare onestă și cinstită tu cu tine însuți, să-ți pui din start ce dorești tu și să recunoști calitățile și defectele persoanei din fața ta, așa cum sunt ele, cât și o comunicare corectă și eficientă cu partenerul tău, în care să precizați din start nevoile fiecăruia și să găsiți căi de compromis pentru a ajunge la acel punct comun. Să recunoașteți punctul de la care plecați și să stabiliți punctul în care doriți ca relația voastră să ajungă și dacă acest punct este dorit de ambele părți și cum să arate el într-un final. Doar așa drumul menționat, acel drum cu denivelări, este mai ușor de parcurs și doar cu perseverență îl veți parcurge până la final, iar acel final va fi acel happy ending din povești de care vorbeai tu, Anca, la începutul podcastului. Da. Mulțumesc și eu, Victor, pentru aceste minute. Și exact, dacă ar fi acum să sumarizăm într-un cuvânt, ai spus foarte bine să muncească, pentru că relațiile de cuplu sunt cu muncă și cu fluturi de înghețată în stomac. Să ne bucurăm de această muncă, să dansăm cu această muncă, să ne bucurăm de relațiile noastre.
Iar dacă sunt întrebări, dacă mai aveți curiozități sau teme pe care vrem să le abordăm, ne scrieți în comentarii și cu mare drag în episoadele viitoare dezbatem și aceste teme. Noi suntem echipa NLP Integrativ și te invităm să ne scrii în comentarii ce teme și subiecte sunt de interes pentru tine. Abonează-te, dă click pe subscribe și ne auzim în curând.